tumorile cerebrale sunt din fericire tumori rare. Ultimile statistici ale Organizației Mondiale a Sănătății arată că tumorile au incidență, cele benigne, de aproximativ 14% de mii de locuitori, iar cele maligne de 7% de mii de locuitori. Există mai multe tipuri de tumori cerebrale, primare, care se dezvoltă în creier, sau secundare, care au ca punct de plecare un alt organ, dar care fac metastaze în creier. De asemenea, acestea se împart în benigne și maligne. Diferența cea mai importantă între cele benigne și cele maligne este faptul că în cazul tumorilor cerebrale, cele maligne în acest moment nu sunt curabile. Tumorile benigne sunt tumorile care au un tratament în general exclusiv chirurgical, cu mici excepții, la care se adaugă proceduri de radiochirurgie. Tumorile cerebrale maligne fac parte din acea categorie de leziuni tumorale care au în general un prognostic mai prost și se diferențiază mult mai mult de țesutul cerebral normal. De asemenea, tumorile canceroase se dezvoltă mai rapid și invadează agresiv țesutul învecinat. În schimb, deși tumorile cerebrale benigne au o evoluție mai lentă, uneori poate fi nevoie de mai multe intervenții. Sunt leziuni care se localizează în anumite zone extrem de dificil de abordat și a căror rezecție poate să fie limitată. Și atunci acea tumoră poate să revină și se necesite o altă operație, la fel ca într-o tumoră malignă. Localizarea poate fi o provocare și în cazul tumorilor maligne. Uneori aceste tumori sunt localizate exact în acele centre importante. De exemplu, o tumoră cerebrală care se află în area vorbirii și va trebui să, în timpul intervenției chirurgicale, să îl trezim pe pacient, să comunicăm cu el și să identificăm locurile sigure și cele mai puțin sigure care pot să îi dea probleme postoperatorii. Printre primele simptome care pot să apară în cazul unei tumori cerebrale se numără durerile de cap, depresia și anxietatea, confuzia și schimbările vizibile de personalitate. Care sunt metodele de tratament? Metodele de tratament sunt destul de complexe și de regulă implică necesitatea unei intervenții chirurgicale. Cadrul în care se desfășoară intervenția chirurgicală este unul bine stabilit, precis, dinaintea intervenției. Progresele tehnologice au adus, evident, un mare beneficiu, datorită faptului că permite o etapizare și o mai bine structurare a intervenției chirurgicale, care se traduce în O eficiență și o siguranță sporită pentru pacient. Și în cazul tumorilor cerebrale, medicii neurochirurgi susțin că intervențiile minim-invazive au o mulțime de beneficii. Prin impactul mai mic pe care l-au la nivelul organismului, riscurile sunt mult mai scăzute, iar recuperarea este mai rapidă. În primul rând, sunt cele legate de riscurile asociate gestului operator. Deci mă refer aici la riscurile de sângerare sau riscuri neurologice, prin limitarea deranjului care se produce. Ce presupune recuperarea? Pacienții se recuperează mai rapid. Deranjul acela operator pe care noi îl creăm în timpul unei rezecții chirurgicale este minimizat la maximum, ca să zic așa, prin faptul că pacienții sângerează mai puțin, au dureri mai puține postoperatorii și senzația pacientului este că nu a fost operat de multe ori. Da? Pacienți care mă întreabă dacă i-am operat cu adevărat sau doar i-am anesteziat. Luând în calcul factorii de risc, o bună prevenție înseamnă limitarea expunerii la radiații inutile și evitarea factorilor de risc cu potențial cancerigen, cum ar fi poluarea, fumatul și consumul excesiv de alcool.